Bun venit la un nou episod. Azi ne jucăm Garden of Banban. Da. De acum încolo pe sora mea nu o să mai vedeți în niciun clip, dar foarte rar o să vedeți un clip. Nu foarte rar chiar. Nu chiar foarte rar. Am 5 ani. Da, sora mea are 5 ani, eu am 7 ani. Dar în săptămâna asta cred că o să vedeți cam în fiecare zi videoclip la Banban. Stai un pic. Vreau să dă în spate. S-a descărcat. Ce mă? S-a descărcat. Ok. Ce mă, s-a făcut roșu și acolo era sânge. Da, ok. Dacă vreți să facem ceva cu mistere și secrete. Și mai avem și, da. Dacă vreți să facem cu mistere și secrete Banban. Da, nu merge. Dar dacă vreți, da. Bani. Însă, nu. Play. Așa, Rebecca. Și trebuie să luăm unde e Maia. Lăsați un pic, am uitat ce trebuie să faci la început. De fapt, nici nu știu ce trebuie să faci la început. Hai să merg aici. Ce? Da, ok. Am luat cardul. Mihai! Mihai! Uitați-l pe Mihai! Mihai! Unde e mie? Mihai, 2 baterii. Păi ce unul aici? Păi ia ești. M-a scos. Unde e cealaltă? Oh, uite cealaltă baterie. Hai să luăm drunul. Hai să luăm pe Mihai. Uite-l pe Mihai. Mihai? Te-ai dus aici. Mihai? Mulțumesc, Mihai. Mihai, apasă butonul. Hai, Mihai, haide. Bravo, Mihai. De ce nu se deschide ușa? Uite, Mihai, încă unul. Mihai, hai cu viteza lumii. Inteligența o să ne îngroape de vii. Asta spune drona asta. Mihai, adică. Asta spune Mihai. Păi, uite cam te las. Uite, Opila Bird. Uite, asta cred că o cheamă Opila Bird. După ce am văzut eu un pic pe internet. Doar numele lor le-am văzut. Doar Opila. Eu le știu numele doar la ăștia. Opila Bird, Banban, Banbalina și Jambuduci. Doar m-am mutat cum îi cheamă. Ca să știu din prima. Uite-o pe pasărea urâtă ca naibii. Ce te mă pândești, mă, tu așa? Da, stai, unde se duce? Uite că vedem unde se duce. Ia? Se duce la naibii. Ori ea e flash super dechizare și o văd, mă, naibii de joc. Dar să-mi... eu cam vreau și aici. The end is here. He? Hai să lăsăm chestia. Trebuie să-ți găsim. Ia. Opila Bird Ice. Hungry with it. E foame, vrea 6 ouă. Bă, ești carnivoră? Bă, e carnivoră. Bă, stai, bă, de că 6 ouă. Înseamnă că e carnivoră, nu? Nu? Ouă. Tu, ca să iau o surpriză. Ce surpriză îmi dai? Îmi dai ochiul ăla de zici că e ochiul ăla care e pe jumătate, care e roz? Da, e roz. Hai să mergem să căutăm. Să căutăm. Stai, ce-a făcut chestia aia care am apăsat-o? Să căutăm ouăle.
Haide, dronă, haide, Mihai. Haide, Mihai. Haide, Mihai. Mihai, uite. Uite-l pe Mihai. Nu l-am văzut din prima. Poate l-ați văzut voi. Dar eu nu. Hai, Mihai, dă-te. Ce naibii s-a spălat un ou de aici. Ok. S-a spălat. Nu a căzut. L-am văzut cum s-a spălat. Nu știu dacă pe videoclip s-a văzut cum s-a spălat. Dar eu l-am văzut cum s-a spălat. Bă, nu pot să iau oul ăsta. Dintr-o anumită perspectivă. E unul pe aici? Uite, unul. Iar nu a dat. Ce perspectivă? Gata. Unde mai e? Mai e pe sub? Nu e pe sub. Băi, pe unde să mai fie? Credeai că te-am uitat pe tine? Ne. Topogan cu cristale. Topogan. Ce naibii spun, mă? Uite primul. Ăsta. Cum se numește primul? Close. Balpit close. Ce balpit close? Mă, de ce nu ne-a dat nicio ocazie ca să spargem astea două? Ce-i zona asta stupidă? Thank you for sunshine. Thank you for playing. Thank you for joy. Thank you for playing. Haide să vă arăt eu ceva cu ole. Hai. Astea sunt toate ouăle? Ce om? Aici, la joc. Astea sunt toate? Da, astea sunt toate. Un card? Cine? Asta e carnivor și plasticul ăla. Plastic. Da, mănâncă și plastic. Ca să nu... Din ce poate să fie făcută? Hai, Mihai, măi, vino. Unde-și Mihai, vino. Un buton. Ăsta aveam eu cardul, nu? Da. Mihai! Vino la tata. Hai, vino la tata, haide. Hai, spunează-te, da, așa. Hai, Mihai. Vino la tata. Hai. Vino aici. Hai, cuțu, hai. Hai, cuțu, hai, Mihai. Așa, Mihai. Ai spart oglinda. Că nu cred că ai făcut bine, dar tu spune că e bine. Cumva s-au despănat oglinda. Hai, Mihai, aici. Hai, Mihai, hai. Du-te. Hai, vino aici. Vreau să văd ceva. Ia. Mihai, poți să... Ia, Mihai, să vedem ce poți. Să vedem dacă poți să răstorni jucările astea. Da, n-ai făcut nimic bun. Atunci vii direct aici. Du-te acolo. Până timp eu mă duc aici și să văd dacă poți să distrugi jucările astea. Vino aici. Poți? Ia. Nu poți să distrugi scaune. Asta e bine. Când mă apăsat pe buton să deschis ăsta. Vreau să văd ce e aici. Dronă, lasă-mă în pace. Ce mă? Ce cauți mă aici? Lasă-mă că mă sperie de tine. Distraction 1. O să, dacă vrei să facem un videoclip cu secrete și mistere, ban. Și o să vă spun ce înseamnă Distraction 1. Bă, acum să scap de asta. Bă! Mai bine nu mai apăsăm pe Distraction 1. Hai, bă, frate, trebuie să începem la început. Capul. Cum scap de Distraction 1?
Mai dă un cu distraction. În sfârșit. Da, nu înțeleg ce să vă fac. Da. Am luat ciocanuscu. Cu ciocanuscu știu ce să fac. Să-i trag în cap la o pila bird asta. Hai o pila bird. Una în cap o vrei, una în cap nu o vrei. Că dacă trag una în cap te faci praf. Fiindcă e deja praf. La creier. Urmiripaș. Press to jump. Press to jump. Nu știu dacă o să meargă press to jump ăsta. Că cad la... Păi că cad într-o zonă unde se termină zilele mele. Press to jump, hai să facem. Press to jump. Yay! Da, am murit. Cum așteptam. De la elefant. De la elefant? Da, de la elefant. Era de la hipopotam. De la hipopotam, da. Ce? Acum poate press to jump. Că cade. Băi, am pronunțat corect. Că cade. Că virgulă cade. Păi, dar nu pot să sar. Ce naibii? Așa. Trebuie să apăs eu cumva. Și acum merge să apăs pe ăsta, nu? Da. Mă duce la... What's me color? Să crei. Am memorat eu ce culori au ăștia. O să încerc ceva. Da, chiar am reușit. What's me color? Tu mi-ai amintesc că erai roșu. Păi ești deja roșu. Ești un roșu ca... Ești roșu ca dreacu. Da? Da. Tu erai albastru. Alb. Așa. Tu erai Jumbo Josh care ești verde. Așa. Și tu erai Opila Bird care ești roz. Nu, am trecut de roz. Ești portocalie, să spunem, da? Tu erai... Bă, stai un pic. Păi da, ăsta era albastru. Mă amintesc că ții albastru și ăsta e portocaliu. Și ăsta e roz. E gata. Tu ești albastru, nu? Și tu ești portocaliu. Nu, prima dată să te fac pe tine roz. Din nou. Să fac pe roz din nou, așa. Și să fac pe tine orange. Cred că după culoarea să vine orange, nu? Nu, după asta. După asta. Da, era orange asta. Mami. Ce-am auzit? Ce? Cine a luat ăla? Cine l-a luat? A venit carnivora Opila Bird. Ești carnivoră? Recunoaște că ești carnivoră. Recunoaște. Băi, așa mor. Hei! Să furoșu. Du-te, haide, du-te, că vine urâta. Dar ce am auzit o muzică? Cum mă urmărea? Dacă mă urmărea, știu ce mă așteaptă. Stresul mă așteaptă. Deci cred că o să
dureze cam 5 ani până să termin eu de stresul asta de Opila Bird. Urâtă ca naibii, ești urâtă ca zici că te-ai făcut toagă, zici că ești mama. Nu, mama e mai frumoasă decât tine. Ce naibii! Urâta naibii. Urâta naibii. Haide. Prestul interact, haide. Haide, Mihai. Mihai, ești aici? Mihai. Ăsta e Mihai, drona mea. Ce, mă? Păi dacă apăs... Mai pot? Bă, gen pot. Dar nu se activa când ajunge aia. Stai speriat? Ok. Dacă vrei, putem să facem așa. Hai, apasă. Cred că am făcut o prostie. Cred că e anormal că... Da! Ce naibii a căzut fără... Ce, mă? A căzut fără... S-a teleportat și a căzut. Ce? Nu înțeleg. Nu înțeleg. Acum ce faci? Bă, la planetariu a scris că va intra și Antonio. Haide, naibii, că vin și eu la planetariu, da? Asta și eu. Tu nu vii la planetariu în aceeași zi ca mine. Ba da. Am luat un card. Am luat de unde am eu un card? Bă, nu pot să am uitat dacă l-am luat. E ceva pe aici, da. Nu știu de ce am... Nu știu de unde. Eu am mâncat dulciui. Rebecca, ce vorbești tu acolo? Că nu interesează dacă am mâncat dulciuri. Tu. Bine. Chiar dacă chestia asta nu e bună. Să mă duc direct. Dar ea ești? Transmis. Ea ești? Bă, transmis că nu merg eu să văd ce trag. E cu șpala mea. Și că eu nu merg la planetariu, ia auzi. Că eu merg la planetariu. Dar vreau să vă zic ceva. Hai, spune-le. Deci noi avem o fată. Rebecca, Și dacă... taci, că toată lumea știe asta, că ai un frate. Și un frate... Tot un frate... Rebecca, nu trebuie să știi toată povestea vieții tale. Și fratele o să chiar mai mare și nu știu cum să mă joc cu el. Rebecca, Să mă faci. Tu vorbești. Rebecca, ce năbii vorbești acolo? Că eu n-am înțeles nimic, da? Ok. Hai! Cine s-a auzit? Cine a fost ăla? Cine a fost? Cine e? Mașina verde? Și Rebecca? Nu, ce mașină verde, Rebecca? Unde e mașina verde? Nu văd nimic. Bă, cred că a fost mașina verde care se referă Rebecca la Jumbo Josh. Cred că da. Ok. Am căzut. Dar unde am căzut? De la iad? Nu, cred că s-a fost... Ce? Ăsta a fost jocul? Ok. Ăsta a fost episodul de azi. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.